Un om bolnav stă la pat și apoi când ajunge să fie din nou printre oameni, zice: mă bucur să fiu din nou printre dumneavoastră. E real? Un om sănătos se întâlnește cu alți oameni și zice: mă bucur să fiu din nou cu voi. Întotdeauna când lucrăm cu contraste, lucrurile încep să aibă o altă valoare. Încep să fie apreciate de noi. Și la fel se întâmplă și cu cuvântul lui Dumnezeu. De fiecare dată când el este sub asediu, începe să aibă valoare. Dar de fiecare dată când îl citesc, doar ca să-l citesc, parcă nu-mi spune nimic. Așa că m-am gândit la un lucru foarte interesant. De fiecare dată când citesc cuvântul lui Dumnezeu, oglinda asta de obicei despre cine este? Despre noi, nu? Îmi sună în cap oglindă, oglinjoară. Cine e cea mai frumoasă din țară? E despre noi, e despre cum arătăm noi, despre cine suntem noi. Ei bine, vreau să vă spun că oglinda asta, o să o pun astăzi așa, este un instrument care poate fi asociat cu Scriptura. De fiecare dată când mă uit în Biblie, eu de fapt mă uit în oglindă. Este despre cum arăt eu prin ochii Scripturii. Este cum arăt eu, nu prin ochii societății, nu prin modul în care m-aș da bine în fața altora, ci despre cum arăt eu prin ochii lui Dumnezeu. O altă societate. Și aș vrea în această dimineață să deschidem împreună Biblia în 2 Corinteni, la capitolul 4. Spune așa: de aceea, fiindcă avem slujba aceasta, versetul 1, după îndurarea pe care am căpătat-o, noi nu cădem de oboseală, ca unii care am lepădat meșteșugurile rușinoase și ascunse. Nu umblăm cu vicleșug și nu stricăm cuvântul lui Dumnezeu, ci prin arătarea adevărului ne facem vrednici să fim primiți de orice cuget omenesc înaintea lui Dumnezeu. Și dacă Evanghelia noastră este acoperită pentru cei ce sunt pe calea pierzării, a căror minte necredincioasă a orbit-o Dumnezeul veacului acestuia, ca să nu vadă strălucind lumina Evangheliei slavei lui Hristos, care este chipul lui Dumnezeu. Căci noi nu ne propovăduim pe noi înșine, ci pe Domnul Hristos Iisus. Căci Dumnezeu care a zis să lumineze lumina din întuneric, ne-a luminat inimile, pentru ca să facem să strălucească lumina cunoștinței slavei lui Dumnezeu pe fața lui Iisus Hristos. Și această declarație de misiune pe care o face Pavel, cred că este modul în care fiecare inimă simte pentru Iisus. Că Scriptura este despre Iisus, nu este despre noi. Și în capitolul 3 spune: dar ei au rămas greoi la minte, căci până în ziua de astăzi, la citirea Vechiului Testament, această măhramă rămâne neridicată, fiindcă măhrama este dată la o parte în Hristos. Da, până astăzi, versetul 15, când se citește Moise, rămâne o măhramă peste inimile lor. Dar ori de câte ori vreunul se întoarce la Domnul, măhrama este luată, căci Domnul este Duhul și unde este Duhul Domnului, acolo este slobozenia. Noi toți privim cu fața descoperită ca într-o oglindă slava lui Dumnezeu și suntem schimbați în același chip cu a Lui, din slavă în slavă, prin Duhul Domnului. Am intitulat mesajul de astăzi: nu va fi un alt Canaan. Și aș vrea împreună cu mine să mergem în Geneza la capitolul 12.
Geneza, capitolul 12, începând cu versetul 1. Domnul zisese lui Avram: ieși din țara ta, din rudenia ta și din casa tatălui tău și vino în țara pe care ți-o voi arăta. Voi face din tine un neam mare și te voi binecuvânta. Îți voi face un nume mare și vei fi o binecuvântare. Voi binecuvânta pe cei ce te vor binecuvânta și voi blestema pe cei ce te vor blestema. Și toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine. Câți ani avea Avram când Dumnezeu a făcut chemarea asta? Cam cât credeți că avea? Undeva, comentatorii spun că avea undeva la 75 de ani. Și fiți atenți, la 75 de ani, Dumnezeu vine cu acest mesaj care este mesajul pentru fiecare dintre noi. Și spune: ieși din țara ta. Ce ești, român? Ieși din România. E identitatea ta să fii român? Ieși din România. Ieși din rudenia ta. Care-s rudele tale? Păi al lui Popescu, al lui Gheorghe, al lui Pop, al lui Greavu. Ieși de acolo. Și din casa tatălui tău. Păi al cui ești tu? Eu sunt al lui Enache. Altul e al lui Gâdea. Altul e al lui Peli. Altul e al lui Lungociu. Altul e al lui Vatavu. Ieși de acolo. Și du-te în țara pe care ți-o voi arăta eu. Despre ce țară e vorba aici? Canaan. Dumnezeu vine la fiecare în parte, așa cum a venit la Avram. Și prin oglinda aceasta a Scripturii, El ne vorbește. Și spune: dacă te-ai apucat de cuvântul meu, eu vreau să fac din tine ceva nou. Dar ca să pot să fac treaba asta, trebuie mai întâi să lepezi identitatea pe care tu ți-o dai singur. Identitatea pe care ți-o dă țara ta și cu care te identifici. Identitatea pe care ți-ai luat-o prin rudele tale. Unii sunt mai înstăriți, alții nu sunt mai înstăriți. Unii sunt cu nume bun în societate, alții nu sunt cu nume bun în societate. Vreau să ieși din rudenile tale. Unii spun să faci într-un fel, alții zic să nu faci într-un fel. Din casa tatălui tău. El ar vrea să proiecteze viitorul ăsta asupra ta. Mama ar vrea să proiecteze visul neîmplinit al ei asupra ta. Vreau să te scot din toate cercurile astea, din toate legăturile astea. Vreau să fii al meu. Vreau ceva special cu tine. Și Dumnezeu vine și face chemarea. Și ce vreau să vă spun? Dumneavoastră aveți două opțiuni prin care să citiți Scriptura. Să-l citiți pe Avram și ce a făcut Dumnezeu cu Avram și să rămâneți la Avram și să fiți bucuros de Avram. Sau puteți să citiți Scriptura știind că e despre dumneavoastră. Știind că ăsta este cuvântul lui Dumnezeu care mi se adresează mie și că de fapt chemarea e pentru mine. Mesajul e pentru mine. Mai departe Dumnezeu spune: voi face din tine un neam mare și te voi binecuvânta. Îți voi face un nume mare și vei fi o binecuvântare. De fiecare dată când Dumnezeu vrea să așeze o binecuvântare asupra ta, o așează sub formă de misiune. Pentru că binecuvântarea lui Dumnezeu pe pământul ăsta, fără misiune, se transformă în blestem. De fiecare dată când Dumnezeu ar vrea să-ți umple cămara cu de toate, dacă nu-ți spune, ți-o umplu ca să-i binecuvântezi și pe alții, cămara aia devine comoara inimii tale. Și acolo unde e inima ta, acolo este și comoara ta. Și când Dumnezeu face chemarea asta, spune: vreau să fac din tine lucruri mari pentru că vreau ca prin tine să pot să fiu o binecuvântare pentru alții.
Da, Doamne, da, stai așa liniștit. Voi binecuvânta pe cei ce te vor binecuvânta și voi blestema pe cei ce te vor blestema. Și toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine. N-ai spate, eu îți sunt spate. N-ai protecție, eu îți sunt protecție. Nu știi încotro, eu te ghidez. Tu fii fără grijă, tu fă ce zic eu. Crede numai. Răspunde chemării pe care ți-o fac. Și tot Vechiul Testament este testul pentru ca noi să vedem ce a vrut Dumnezeu să facă cu noi. Este testul pentru ca să vedem ce vrea Dumnezeu să facă cu noi. Dumnezeu îi face chemarea lui Avram. Se naște Isaac, fiul promis. Apoi îl avem pe Iacov. Din el ies cei 12 fii. Și așa începe să se formeze națiunea. Acea binecuvântare pe care Dumnezeu a așezase asupra lui Avram începe să se împlinească. Dumnezeul nostru poate, în ciuda circumstanțelor. Îi ia și pe timp de foamete îi mută în Gosen. Au fost momente în viața dumneavoastră în care pe timp de foamete Dumnezeu v-a binecuvântat prin vrăjmași? Prin oameni la care nu v-ați gândit Dumnezeu să așeze binecuvântarea? În loc să-l ducă la frații adventiști, să-l ducă la unii care n-aveau nicio legătură cu Dumnezeul creștinilor? Și nu numai că îl duce acolo, dar îl binecuvântează acolo și îi binecuvântează și pe cei la care i-a dus. Vi s-a întâmplat să trăiți aceste lucruri? Stai și te întrebi, care sunt planurile lui Dumnezeu? Ei bine, ca distanța de la cer la pământ, așa sunt gândurile mele, zice Domnul, față de gândurile voastre. De-aia îmi place elementul surpriză la Dumnezeu. Să stai și să fii surprins de tot ce face. Și în mijlocul Egiptului încep să prospere. Ce forme de închinare credeți că aveau ei în Egipt? Aveau temple la care se duceau să închine? Nu, aveau credința curată a lui Avram. Avram ridica altare peste tot pe unde mergea. Avram aducea jertfe de închinare lui Dumnezeu. Mijlocire, vedem ce a făcut cu Sodoma și Gomora. Dumnezeu le poruncise să crească, să se mulțească și astfel încep să prospere în țara Egiptului, de începe să se sperie Faraon. Deci ăștia sunt prea mulți. Nu ne fac rău, dar sunt prea mulți. Și în momentul ăla începe robia. Și vedem aici un proces. În mijlocul robiei, Ezechiel îi acuză că au început să se închine la spurcăciunile idolești din Egipt. Și 1 milion de oameni țipă către Dumnezeu și spun: Doamne, nu mai putem. Ne-ai promis Canaanul. Ne-ai promis un viitor. Ai promis că vei avea grijă de noi. Unde ești, Doamne? Ajută-ne! 400 de ani să stai și să strigi la Dumnezeu că biciul asupritor este prea greu pentru tine. Că nu mai poți și pe bună dreptate nu mai puteau. Realizez că chiar și 400 de ani de bici te poate împietri atât de mult încât strigarea ta la Dumnezeu să fie doar o formă de a-ți scăpa viața, nu de a-L dori pe El cu adevărat. Și Dumnezeu își aduce aminte de ei și scoate de acolo. Am o întrebare. Iubeau Egiptul sau Canaanul? Ce iubeau mai mult? Egiptul sau Canaanul? Iubeau Egiptul. Este incredibil. Sunt frapat.
Nu trec nici 2 luni de zile de când sunt scoși de acolo și își fac un vițel de aur la baza muntelui Sinai. Și se închină înaintea lui și zic, iată Dumnezeul nostru care ne-a scos. N-apare prima dificultate și încep să strige, vrem înapoi în Egipt. Era mai bine unde mâncam și ne luam bice, dar măcar mâncarea era viața noastră. Incredibil, pe un drum de 600 de kilometri din Egipt până în Canaan trebuiau să facă maxim 30 de zile. 15 zile trebuiau să ajungă. Ei fac 40 de ani. 40 de ani de robie care intrase în măduva oaselor, în creier, în inimă și în viața lor spirituală. Vă dați seama? Au trebuit să moară în pustie, pentru că Egiptul nu ieșise din ei. Dumnezeu îi chemase. Dar tot ceea ce trebuiau să lepede din oglindă, n-au reușit să lepede. Chipul nou pe care Dumnezeu voia să-l formeze în ei, n-au dat voie să fie format. Inima lor în continuu se întorcea în trecut, în continuu și în continuu. Dar când Dumnezeu spune, lucrurile se întâmplă. 2 tineri, Iosua și Caleb, plini de credință, împreună cu fiii acelor oameni încăpățânați, din care nu ieșise Egiptul, intră în țara Canaanului. Am o întrebare. Le-a prins bine țara Canaanului? Le-a prins bine Canaanul pământesc, unde curge lapte și miere? A fost relevant să fie acolo? Din nou și din nou, istoria ne confirmă un singur lucru. De fiecare dată când pe un pământ păcătos apare prosperitatea, apare și păcatul. Judecători, capitolul 2. Îngerul Domnului s-a suit din Gilgal la Bochim și a zis: Eu v-am scos din Egipt și v-am adus în țara pe care am jurat părinților voștri că vă voi da. Am zis, niciodată nu voi rupe legământul meu cu voi. Și voi să nu încheiați legământ cu locuitorii din țara aceasta, ci să le surpați altarele. Dar voi n-ați ascultat de glasul meu. Pentru ce ați făcut lucrul acesta? Versetul 10. Tot neamul acela de oameni a fost adăugat la părinții lui și s-a ridicat după el un alt neam de oameni care nu cunoștea pe Domnul, nici ce făcuse el pentru Israel. Copiii lui Israel au făcut atunci ce nu plăcea Domnului și au slujit Baalilor. Au părăsit pe Domnul Dumnezeul părinților lor care îi scosese din țara Egiptului și au mers după alți dumnezei, dintre dumnezeii popoarelor care îi înconjurau. S-au închinat înaintea lor și au mâniat pe Domnul. Vă dați seama? După ce Dumnezeu își mutase templul în mijlocul lor, după ce aveau șechina deasupra chivotului, după ce Dumnezeu făcuse atât de multe minuni, după ce Dumnezeu le dăduse principiile după care să trăiască, tot mai buni au fost alții. Și din momentul ăsta încep să ceară, vrem și noi un împărat ca alții. Vrem și noi să fim conduși ca alte popoare. Vrem și noi țarina noastră. Vrem și noi să luptăm pentru pământurile noastre. Vrem și noi să fim ca alții. Vrem și noi ca atunci când ne uităm în oglindă să putem să fim mai în fruntea altora care se uită în aceeași oglindă ca noi. Și atunci Dumnezeu a zis, voi mă reprezentați pe mine. Dar nu așa. Și după cum știți, povestea poporului Israel începe să fie o serie de pocăință și ducere în robie și pocăință și ducere în robie și pocăință și ducere în robie și spune spiritul profetic că în momentul în care au schimbat robia de la Egipt la Babilon, poporul Israel s-a lecuit de idoli.
Incredibil! Pentru că robia babiloniană face din eul tău un Dumnezeu. Nu mai despre ce vrea faraon, despre ce vrei tu. Tu ești faraon. Casa ta, mașina ta, jobul tău, visurile tale, gândurile tale, totul e despre tine. Muncește pentru ele, de ce să muncești pentru alții? Trage pentru tine! Că oricum nu va fi un alt Canaan. Ce-ți trebuie altul când eu te-am lăsat aici liber? Ai libertate de conștiință, ai libertate de exprimare, poți să te uiți la televizor la ce vrei tu, nu ți-am pus restricție să vorbești cu nimeni, fă ce vrei tu, simte-te liber, ești în Babilon. Și în momentul în care Iisus îi cheamă la misiune, în Ezra, la capitolul 2, citim că, versetul 64, toată adunarea era de 42.360 de inși, afară de robii și roabele lor, în număr de 7.337. 7.337 plus 42.360. 49.697. Haideți, 50.000. 50.000 dintr-un milion au fost dispuși să urmeze misiunea lui Isus în robia babiloniană. Asta înseamnă 5%. Dar credeți că era 1 milion în Babilon? Ei prosperaseră, se înmulțiseră. Și atunci mai avem 5%? Nu! Avem 1%. 1%. În robia babiloniană, în biserica noastră creștină, 1% e dispus să facă ceva mai mult pentru Dumnezeu decât să meargă la biserică să-și dea zecime. 1%. 1% e dispus după ce și-a lăsat jobul să zică, Doamne, astăzi ce facem împreună? Cum pot să servesc Canaanul ceresc în care Tu vrei să mă muți? 1% e dispus când vine la biserică să se implice mai mult decât a se așeza pe același scaun pe care veșnic se așează în fiecare sâmbătă. 1% e dispus să zică, Doamne, vreau să-ți cunosc glasul. Vreau să-L urmez, vreau să îl știu distinct, vreau vocea Ta să fie prioritară în mintea mea. 1%. Și știți care este cel mai greu lucru? Este că de obicei acel 1% trebuie să tragă singur pe felia lui. Până mai găsește încă unul. E muncă multă. Că sunt răsfirați pe întreg pământul. Ești tu 1%. Ești tu acela care trăiește în robia babiloniană și nu trage pentru Canaanul lui pământesc. Ești tu acela care se trezește în fiecare dimineață și zice, Doamne, iată-mă, trimite-mă. Cel care când se uită în oglindă spune, Doamne, eu sunt un Hristofor. Sunt cel care poartă chipul lui Hristos astăzi oriunde mă trimiți. Eu sunt al Tău. Oile mele cunosc glasul meu, ele îl ascultă și îl urmează pe păstor oriunde merge el. Ești tu acea oaie. Când vine un străin și vorbește, ele nu urmează străinul pentru că nu cunoaște glasul lui. Ești tu cel care a reușit să facă această distinție în robia în care te afli? Sau ești cel care declară prin faptele lui de duminică, luni, marți, miercuri, joi, vineri că el nu crede că va mai fi un alt Canaan? Copiii când îl privesc știu că el crede asta. Biserica când îl privește ei știu că el crede asta. Soția știe, soțul știe. Prietenii. Pe cine păcălim noi că venim la biserică? Pe noi.
Atât. Dar după 4.000 de ani de astfel de încercări și eșuări, vine Iisus și descoperă un lucru impresionant. Descoperă ideologia egipteană și babiloniană în mijlocul poporului evreu. Și atunci când Iisus vine, găsește niște farisei îmbibați în ideologie egipteană. Cei care aveau ca scop al vieții să tragă pe alții. Aveau ca scop al vieții să pună poveri pe alții. Aveau ca scop al vieții să facă ca viața să fie anostă, urâtă și lipsită de viață. Să fie o mireasmă de moarte spre moarte. Asta ajunsese religia pură a Israelului în mâna fariseilor. Iar în mâna saducheilor, îmbibați în ideologie babiloniană, hai că merge și cu Domnul, merge și cu Roma, stați liniștiți. Când Iisus se întâlnește, zice, vă rătăciți singur că nici măcar nu cunoașteți Scripturile. Nu le mai combinați cum vreți voi. Nu mai luați doar părticelele pe care le vreți voi de acolo. Pe de o parte, ăștia luau totul și ratau relația cu el. Pe de altă parte, ei luau doar ce le plăcea lor. Și de atunci, omenirea se împarte în aceste 4 cadrane. Avem creștini cu ideologie de Babilon care trăiesc în Babilon și cei mai mulți astăzi în bisericile noastre sunt acești creștini. Cei care trăiesc în partea vestică, cei care trăiesc în Europa, în America, care se bucură de oportunitate, care se bucură de libertate de exprimare, de conștiință, care nimeni nu le spune de ce citești Biblia, sora mea, fratele meu, poți să o citești în tren, poți să o citești în metrou, poți să o asculți audio, poți să faci ce vrei tu, poți să intri pe Netflix și să te uiți la filme creștine. Nimeni nu-ți spune nimic. Dar motivația ta să nu fie Biblia. Să fie doar așa, hai că mi-am mai făcut o injecție cu Scriptura azi. Sunt mai bine. Și din păcate, cei mai mulți creștini sunt robi în Babilon. Fericiți că sunt robi în Babilon. Îmbibați de această ideologie a eului ca idol în Babilon. Îi vezi după ce postează, îi vezi după dorința inimii și a gândurilor lor când vorbesc. În ce direcție se îndreaptă subiectele care sunt cele mai pline de foc și pasiune în viața lor. Vorbește cu ei de Hristos și vezi cât durează o conversație. Și vei ști care este comoara inimilor. 2. Creștinii cu ideologie de Egipt în Babilon. Aceștia au în gură gustul persecuției, ale scenariilor care îi poate pune în orice moment în persecuție. Viața lor e crispată, e plină de frică. Toți au câte o etichetă, toți sunt deja puși în rancuri, ierarhii de a face rău, în special lor și familiei lor. Așteaptă întotdeauna persecuția, așteaptă să li se întâmple răul și viața lor este despre aceste circumstanțe exterioare care pot afecta viețuirea liberă a lor. Se înconjoară cu ce să mai facem, cum să ne mai pregătim, ce exerciții spirituale să mai întreprindem, astfel încât viața lor devine un jug, iar tu, stând în preajma lor, auzi lucruri noi despre care n-ai mai auzit până atunci, pe care trebuie să ți le faci, pare imposibil să le faci, dar trebuie și ei sunt acolo să fie antrenorii tăi spirituali pe calea a ceea ce trebuie, fiindcă urmează răul. I-ați întâlnit? Și eu am fost acolo. Iar aceste 2 cadrane ne vizează mai puțin. Ele vizează acei creștini cu ideologie de Babilon și de Egipt care trăiesc în Egipt, în cultura estică. Acolo unde liderii politici
nu cunosc, cum spunea faraonul, pe Dumnezeul creștinilor. Ei sunt Dumnezeu. Acolo unde nu ai voie să deschizi Scriptura în public, n-ai voie să-ți afirmi credința în public, n-ai voie nici măcar să spui că ești creștin în public pentru că vei suferi persecuția macetei care te va decapita. Am deschis știrile internaționale și am văzut mulți creștini care suferă în această cultură. Unii suferă pentru că l-au ales pe Hristos cu adevărat și sunt gata și în apa botezului să fie împușcați. Alții suferă în conștiința lor pentru că cultura babiloniană i-a învățat să joace și cu unii și cu alții, astfel încât să le fie lor bine. Eul are puterea. Iar alții, prinși cu totul de forme în ideologie egipteană, încearcă să îl servească pe Dumnezeu cât de bine pot în contextul în care se află. Întrebarea este, tu ce fel de ideologie slujești? Am fost întrebat cum puteți voi să deschideți Biblia și să punctați ce se întâmplă în România prin ochii Scripturii. Ei bine, acest lucru se poate prin filtre. Biblia îți oferă filtre. Nu trebuie să-l iau România și să o punctez în profeție, trebuie să iau România și să văd ce fel de ideologie se află în cultura poporului român. Ce fel de ideologie reprezintă cei care au figură politică și candidează. Ce fel de figură se activează în biserică ca și de ideologie în momentul în care unul sau altul vorbește. Ce fel de ideologie babiloniană sau egipteană se află în inima ta atunci când trăiești în fiecare săptămână în preajma fraților tăi. Și atunci lucrurile devin simple. Poți cu Scriptura să identifici ce se întâmplă și în România, dar putem să identificăm ce se întâmplă și în casa ta și în casa mea. Atât de adâncă este Scriptura și minunată. Bătălia se dă pe terenul minții. Și cei mai mulți creștini nu sunt dispuși să răspundă chemării lui Hristos. Nu sunt dispuși să-L primească în inima lor. Nu sunt dispuși să poarte chipul lui Hristos prin viața lor. Nu sunt dispuși să-și ancoreze toate speranțele pe un Canaan ceresc, pentru că nu va fi un alt Canaan, spun ei prin faptele lor. Canaanul lor de aici este ținta priorității. El trebuie să prospere. Contrazice-mă. Mi-ar plăcea să nu fie așa cum zic eu. Mi-ar plăcea ca fiecare scaun de aici, fiecare ochi care se uită acum pe internet, să fie acelui 1%. Și Iisus să te binecuvânteze pentru asta. Să te mulțească, să te facă să fii un Hristofor adevărat în această robie babiloniană. Să vadă toți că tu îl urmezi pe Cel care a zis eu sunt calea. Tu asculți vocea Lui, tu umbli numai unde zice El. Ce avem de făcut? Dacă poporul Israel avea misiunea ca să fie o binecuvântare pentru toate națiunile pământului, creștinii astăzi au ca misiune să îl prezinte pe Iisus tuturor oamenilor. Și haideți împreună să mergem în Luca la capitolul 19. Cuvântul lui Dumnezeu spune așa. Pe când ascultau ei aceste lucruri, Iisus a mai spus o pildă, pentru că era aproape de Ierusalim și ei credeau că împărăția lui Dumnezeu are să se arate îndată. Deci au zis,
Un om de neam mare s-a dus într-o țară depărtată ca să ia o împărăție și apoi să se întoarcă. A chemat 10 din robii săi, le-a dat 10 poli și le-a zis: puneți în negoț până mă voi întoarce. Dar cetățenii lui îl urau și au trimis după el o solie să-i spună: nu vrem ca omul acesta să împărățească peste noi. Nu ne interesează despre el. Când s-a întors înapoi după ce își luase împărăția, a spus să cheme pe robii aceia cărora le dăduse banii ca să vadă cât câștigase fiecare cu ei din negoț. Cel dintâi a venit și a zis: Doamne, polul tău a mai adus al 10 poli. I-a zis el, bine, rob bun, fiindcă ai fost credincios în puține lucruri, primești cârmuirea a 10 cetăți. A venit și al doilea, primești și tu cârmuirea a 5 cetăți. Versetul 20, a venit un altul și i-a zis: Doamne, ia-ți polul pe care l-am păstrat învelit într-un ștergar, căci m-am temut de tine, fiindcă ești un om aspru, iei ce n-ai pus și seceri ce n-ai semănat. Stăpânul i-a zis: rob rău, te voi judeca după cuvintele tale. Știai că sunt un om aspru care iau ce n-am pus și secer ce n-am semănat. Atunci de ce nu mi-ai pus banii la zarafi? Pentru ca la întoarcerea mea să-i fi luat înapoi cu dobândă. Apoi a zis celor ce erau de față: luați polul și dați celui ce are 10 poli. Doamne, i-au zis ei, el are 10 poli. Iar el le-a zis: vă spun că celui ce are îi se va da, dar de la cel ce n-are se va lua chiar și ce are. Cât despre vrăjmașii mei, care n-au vrut să împărățesc eu peste ei, aduceți încoace și tăiați înaintea mea. După ce a vorbit astfel, Iisus a pornit în frunte și se suia spre Ierusalim. Știți ce mi se pare interesant? Că am văzut foarte mulți oameni cu talent, dar care nu îl slujeau pe Dumnezeu. Am văzut foarte mulți oameni cu un talent care erau plini de scuze când era vorba de a-L sluji pe Dumnezeu. Și atunci am stat și m-am tot gândit: Doamne, care este acel lucru care l-ai așezat în fiecare dintre noi? Care este polul ăla pe care l-ai dat fiecăruia în parte? Și știți ce am descoperit? Că polul ăla, mânat de atitudinea noastră de slujire, descoperă ce a pus Dumnezeu în noi. Ăsta e polul pe care îl are fiecare în parte. M-am dus să mă apuc de multe lucruri în viața asta neștiind să le fac. Dar pentru că mi-am dorit să slujesc. Așa cum a spus Iisus, eu nu am venit să mi se slujească, ci am venit să slujesc. Pentru că asta este calea creștinului. Fiecare dintre dumneavoastră a primit acest pol al slujirii. Iar prin slujire Dumnezeu vrea să-ți descopere câte alte daruri a așezat El în tine. Pentru că darurile nu sunt pentru tine. Darurile tale sunt pentru alții și pentru alții le poți pune în practică doar prin slujire. Doar atât. Ești tu un slujitor al Canaanului ceresc astăzi? Spre cine se îndreaptă slujirea ta astăzi? Ceresc sau pământesc? Bravo, rob bun și credincios, ai fost credincios în puține lucruri? Ai putut să slujești acele lucruri puține? Îți voi da 10 cetăți. 10 cetăți înseamnă administrare, înseamnă slujire. Slujirea ta se mărește. Cum arată slujirea ta astăzi? Cum arată slujirea ta nu de sâmbătă sau duminică, ci de luni, marți, miercuri, joi și vineri? La slujirea aia te va chema Domnul să te întrebe: ia să vedem ce ai făcut cu polul pe care ți l-am dat. De-aia e mai ușor ca în momentul în care primești și tu un pol și toți au primit un pol, decât să te apuci să-l înmulțești, mai bine îl pui undeva deoparte și îți vezi de treaba ta. Pentru că în mintea ta este o repetiție a unui fragment care spune: nu va fi un alt Canaan. Pentru că dacă era altfel, am fi văzut cu toții. Munca ta, alergarea ta, lupta ta,
motivația ta de zi cu zi, gândurile de duminică, gândurile de luni, de marți, de miercuri, de joi, de vineri, ar fi fost toate îndreptate spre un Canaan ceresc. Dar noi așteptăm o răsplată mai bună, spune Pavel. Și zilele acestea s-a vorbit despre mișcări legionare. Zilele acestea s-a vorbit despre robie egipteană. Zilele acestea s-a vorbit despre persecuție. Și îmi dau seama că creștinii care au crescut în Egipt, da? Au avut o credință mânată de persecuție. Să ții sâmbătă era eveniment. Să reușești să ții sâmbătă în robia egipteană, nu-i așa? Dar să ții sâmbătă în robia babiloniană, e eveniment? Nu e nimic. Sub asuprire formele par un Dumnezeu. Dar când nu mai asuprire, formele rămân goale. Și atunci stai și te întrebi între cele două robii, ce se întâmplă? Au fost doar forme care mi-au animat credința? Sau a fost Canaanul ceresc? A fost viața mea care era pusă în primejdie? Sau era de fapt lupta mea reală după Hristos? Pentru că în Babilon, în această robie, nu prea ai cu cine să lucrezi. În momentul în care vine cuvântul lui Dumnezeu și îți prezintă Evanghelia veșnică și descrii Scriptura în Apocalipsa la capitolul 14, îți dai seama că pe tot globul găsești 49.000 aproximativ câți au vrut să iasă din Babilon. De ce? Pentru că restul o duc bine. În sensul în care sunt preocupați cu moșia lor, căruța lor, pata lor de pământ și așa mai departe. Și, sincer acum, o generație crescută în Babilon va vota vreodată Egiptul? Niciodată. Nu vrei să votezi Egiptul. O generație crescută în Egipt va vota Egiptul? Niciodată. Nu vrei. Dar eu mă întreb, când dai aceste robii jos, aceste coji, ce rămâne din creștinismul tău? Cine ești tu de fapt? Care e motivația ta de bază? A fost persecuția? Că povestea e frumoasă, e plăcută, o aud mereu. Dar ce rămâne din tine în robia babiloniană, ăla ești tu de fapt. Și fie că vrem sau nu vrem, de când suntem mici, suntem crescuți cu frica robiei egiptene, pentru că asta înseamnă persecuție. Ăsta e Apocalipsa, capitolul 13, este robie egipteană pe toată fața pământului. Și mă întreb, dacă în robia egipteană poporul Israel, dintr-un milion reușesc doar 2 să intre în Canaan, în Canaan, mă întreb ceilalți ce au ratat. Ce au ratat? Că ei țineau ceva în Egipt. Ei erau gata să moară pentru ceva în Egipt. Dar ei au ratat ceva. Ce au ratat? Ce s-a întâmplat cu ei de ei n-au reușit să intre în Canaan? Și acum mergem în tabăra asta la altă. Avem robia babiloniană, dintr-un milion se întorc doar aproximativ 50.000. Ăștia ce n-au văzut? De ce nu vor înapoi? De ce le place robia babiloniană? Ce le oferă? Care sunt motivațiile pentru cele două tabere? Așadar, astăzi, cuvântul lui Dumnezeu vrea să cerceteze motivația. Cine ai fost într-o robie? Cine ești în alta? Cum crezi că vei face față într-o altă robie, tu fiind acest om în această robie? Tu, ce fel de om ești? Ești fariseu sau ești saducheu? Sau ești omul lui Hristos? Pentru că dacă ești al lui Hristos, atunci tu aștepți un alt Canaan. Mâine îți faci lucrurile și pleci că nu te interesează ce ai adunat astăzi până aici.
Noi nu suntem de aici. Noi suntem ambasadori pentru aici. Asta înseamnă că cetățenia mea deja e acolo. Iar eu reprezint interesele Canaanului ceresc aici pe pământ, unde e jale și prăpăd, corupție și minciună. Eu nu pot să mă încred în oamenii de pe acest pământ. Pentru că m-aș blestema singur și deja am făcut-o de multe ori. În cine mă încred? Doar în Hristos. El e singurul care mă poate lecui și de Babilon și de Egipt. Cred din toată inima că Dumnezeu încă ne dă har ca să ne reorientăm. Încă vrea ca aceste cuvinte să răsune și în urechile mele și în urechile tale. Încă vrea din toată inima cu disperare ca dragostea pe care ne-a arătat-o la cruce să ne invadeze inima și mintea. Pentru că ăla e Canaanul. E dragostea Lui care pe mine m-a cucerit. Eu nu mai știu altceva, eu nu mai pot să mă identific ca român, nu mai pot să mă identific ca nimic altceva decât ca ucenic al lui Isus. Este singura mea identitate. Că am fost născut în România, aici e lucrarea mea pe care Dumnezeu mi-a dat-o. Fac tot ce ține de mine pentru această țară, în sensul în care iubesc și port chipul lui Hristos în situații mici. Ai fost credincios în puține, alea puține și mici. Acolo te-am chemat mai întâi, ca mai apoi să-ți dau cele 10 cetăți. Și Iisus te întreabă astăzi, polul tău, ce faci cu el în robia în care am permis să fii? Fiindcă față de creștinii care sunt sub robia egipteană din Palestina și care dacă au deschis gura, li s-a luat capul cu maceta, tu azi ești liber. Ție astăzi nimeni nu spune maceta la gât. Tu încă poți face lucruri pentru mine. Ce vei face mâine? Luni, dar marți, miercuri. Facem ceva împreună joi. Te aștept vineri. Ăsta e Iisus pe care îl cunosc eu. Plin de dragoste și iubire. Gata de sacrificiu și dăruire. Așa cum ne-a chemat pe noi pe toți. Așadar, data viitoare când deschideți Biblia, gândiți-vă că este o oglindă și poate fi un filtru al minții mele și al inimii mele și a modului prin care Dumnezeu vrea și poate să mă învețe să mă raportez la viață. Chemarea este pentru fiecare în parte. Drumul ține de tine. Binecuvântarea lui Isus să fie peste drumul tău. Să fii un Iosua, un Caleb, să fii un Ioan. Amin.